Ne aflăm în biroul directorului societății Salcoserv și prima întrebare este cum a depășit zilele iernii, da, în Făgăraș și cum a început practic anul 2017. Da, am început cu zăpadă. Am depășit cu bine în condițiile pe care, sub rezerva condițiilor pe care le avem. Am început destul de bine, oamenii au înțeles că trebuie să-și desfășoare activitatea mai cu atenție și cu, mă rog, să-și mărească calitatea dezăpezirii, să zic așa, pentru că, într-adevăr, se făcea dezăpezire, dar trebuia să o desfășoare mai cu atenție. Cum am zis și către colegii mei, le-am zis să fie atent, să meargă mai încet cu mașinile, să nu mai stropească, chiar dacă oamenii, într-adevăr, nu e bine pentru noi, aruncă pe stradă zăpada de pe trotuare, noi o dăm înapoi cu lama, dar dacă se merge mai încet, probabil că se va opri zăpada la un punct comun între oameni și drum. Glumim puțin. Da. S-au schimbat puțin regulile jocului în materie de organizare a muncii, de desfășurare a acesteia cu responsabilitate și cu simț gospodăresc, dacă pot să spun așa, nu? Pot spune pe de o parte, dar bineînțeles și din, cum să zic, și la recomandarea domnului primar, să zic așa, am avut o ședință cu dumnealui, am stabilit niște priorități privind dezăpezirea și automat am avut o ședință și cu oamenii, le-am explicat care sunt cerințele și încet, încet au înțeles și oamenii că trebuie să facă mai cu atenție activitatea asta de dezăpezire. Iarna nu s-a încheiat, meteorologii mai prognozează încă, nu știu dacă va mai veni un val de nisori de dimensiunea celui precedent. Ideea este cum stați în acest moment, pentru că și această activitate care înseamnă dezăpezire ne vom opri și asupra celorlalte, presupune bani, presupune dotări și așa mai departe, mentenanța utilajelor, le știți mai bine. Da, după cum văd și oamenii din oraș, că până la urmă mașinile sunt aceleași, sunt mai, cum să zic, mai vechi, încercăm să le renoim, să vedem ce fonduri apar acum pe programe de dezvoltare, dar deocamdată să ne descurcăm cu ce avem. Și în stoc? Material antiderapant? Avem stoc de sare suficient, că până la urmă dăm mai mult cu sare și avem undeva la 100 de tone în stoc. Acum, practic, suntem pregătiți cu partea asta de stocuri de sare și acum am căpătat și ceva experiență cu zăpada mai mare, sper să facem față mai bine pe zăpada mai mică. Bun, un articol apărut în presă susține următoarea idee. Păgărașul se află pe locul 3 în materie de alocare fonduri pentru dezăpezire și este vorba aici de 1,1 milioane de lei, da? Și am venit să vă cerem o părere din acest punct de vedere. Am văzut și eu, am citit articolul respectiv. E vorba de niște, mă rog, ziare din Brașov. Am constatat și eu că, într-adevăr, 1.100.000, zic ei că este pentru dezăpezire, dar 1.100.000 este valoarea pe care, cum să zic, bugetul alocat către Salco pe tot anul. Aici cuprind și valoarea respectivă, intră și alte servicii pe care le prestăm către primărie, automat către populație. Intră și măturatul stradal și ridicarea bubelelor, să zic, a coșurile de gunoi stradale, măturatul stradal și așa mai departe. V-ați preluat mandatul de conducere al acestei societăți, Salcoserv, în data de 14 noiembrie. Cu siguranță că pentru buna desfășurare a activității v-ați uitat puțin la celebrul T, care înseamnă venituri și cheltuieli, da? Da. Cum ați găsit, cum estimați, cum veți gestiona? De găsit a fost puțin mai, cum să zic, destul de complicat. Sumele pe care le-am găsit în societate la momentul respectiv erau mai mici, dar încet, încet am ajuns până la urmă la o conciliere și cu cei de la primăria Făgăraș, în sensul că au mai fost și stornări de facturi pentru servicii neefectuate, cu grafice de lucrări, cu străzi pe care cei colegii de aici, inclusiv eu susțineam că le-am efectuat, ei ziceau că pe graficele de lucrări nu sunt
adică sunt străzi în lucru și automat nu se pot efectua lucrări. Cât bani ați găsit la momentul respectiv ca să vă desfășurați? Bine, pe lângă linia de credit, nu, am găsit o sumă destul de, ce să zic, de... Insuficientă pentru desfășurarea activității, dar încet, încet ne-am reglat, să zic așa, pe partea asta cu primărie. Cât ați găsit? În jur de 500 de milioane pe lângă linia de credit care... Vechi. De 500 de milioane vechi, da, 50 de mii de lei. Bun. Bugetul de aia, totuși, să revin asupra bugetului alocat de către primăria Făgăraș, a fost într-adevăr 1.100.000, la care s-a adăugat printr-o rectificare bugetară încă o sumă de 200 de mii de lei, aferent lunilor noiembrie și decembrie. Bugetul a fost, practic, până la 31, nu a fost plătit de către primărie, dar a fost facturat, să zic așa, de către societatea Salco până la 31 octombrie 2016. Bun, în altă ordine de idei, ce v-ați prognozat pentru perioada următoare? Care vi se pare dumneavoastră, din punct de vedere al capitolilor deficitare din această societate, că ar trebui remediate cât mai urgent? Da, o mare problemă este depozitarea gunoiului. Asta ne arde cel mai mult și, după cum ați văzut, sau poate cetățenii orașului au văzut că groapa de pe dealul Galațiului s-a închis, este păzită, cei care vor să arunce acolo nici măcar moloz nu pot să arunce fără să vină să putem noi să facturăm și automat să ne creștem veniturile ca societate, ca să putem să supraviețuim, să zic așa. Și pe dealul Galațiului, acum, la ora actuală, ar trebui să se arunce doar moloz. Deci, automat, groapa fiind închisă, tot încercăm să găsim cele mai ieftine modalități și pentru noi. Într-adevăr, intervine taxa suplimentară de 80 de lei la depozitare. De la 1 ianuarie așteptăm acum să vedem, există tot felul de zvonuri în domeniu, că s-ar amâna încă o dată. Sperăm, ne ajută deocamdată, pe lângă cei banii care îi plătim la rampa ecologică. Încercăm să sortăm mai empiric cum putem, cu oamenii pe care îi avem la dispoziție, să sortăm cât mai bine, să reciclăm cât mai mult și prin felul acesta toate produsele reciclate să le comercializăm și să facem ceva venituri care să ne acopere costul de depozitare. Cam asta este. Când estimați că toate aceste planurile noastre ar putea intra în linie dreaptă? Când o să fie o stație de sortare reală și normal utilată, complet, și bineînțeles o rampă ecologică sau un incinerator, asta ne-ar ajuta foarte, foarte mult. Și atunci am putea să zicem și la o dezvoltare reală a societății, în sensul că să putem să mai colectăm și din toată zona, să zic, Făgăraș, Rupea, Victoria și împrejurim toate comunele din zonă. Pe lângă toate aceste aspecte, munca pe care noastră o desfășurați, o faceți cu oameni. Da, bineînțeles. Cu câți oameni, pe ce oameni vă bazați în acest colectiv? Păi constant sunt în jur de 60, zic în jur de, pentru că mai sunt concedii medicale, mai sunt în jur de 60 de angajați ai societății, iar... Care trebuie plătiți. Bineînțeles. Și pe lângă aceștia mai sunt zilieri pe care îi folosim pentru activități de sortare a deșeurilor, să zic așa. În sensul că putem, de exemplu, să colectăm deșeurile de peturi din oraș, plastice. Și atunci le punem pe culori, bineînțeles, obținem un preț mai bun la vânzarea lor. Bun. În altă ordine de idei, în momentul în care v-ați asumat să gestionați și să conduceți această societate, pe lângă faptul că sunteți făgărașan și ați circulat pe străzile orașului, v-a plăcut cum arată trotuarul, strada? Nu, dar sunt convins că o să-mi placă. Da. Da. Și cum veți face? Da, acum încercăm să intrăm pe toate străzile, trebuie să modificăm contractul, cadrul care îl avem cu primăria Făgăraș, trebuie să facem niște contracte secvențiale, să stabilim exact toate străzile, pentru că de când am venit aici m-am cum să zic, confruntat cu anumite aspecte contractuale, să zic așa, în sensul că nu putem intra la, de exemplu, la casa de pensii, nu putem să dezăpezim, pentru că e societate privată,
adică, mă rog, societatea unde își desfășoară activitatea casă de pensii e societate privată sau... Da, viitorul. Da, viitorul, da. Sau cum da. Spune mai nou. Da. Și, mă, ok, dar dacă oamenii până la urmă circulă pe acolo, trebuie să dezăpezim, nu avem ce face. La fel, trotuarele, mă rog, în zonele unde sunt asociații de proprietari și, într-adevăr, acolo ar trebui să ne sprijine și oamenii în acest sens, să se dezvolte puțin simțul civic, dar noi încercăm să acoperim toate zonele astea de partea asta de... Pentru că avem și utilajele la îndemână. Un alt accent pe care dumneavoastră l-a semnalat și presei, inclusiv de când ați venit la conducerea societății, este cel de conștientizarea populației privind colectarea selectivă. În acest sens, ați derulat, de fapt, mai multe campanii, da, prin intermediul unor pliante. Și la ce... să zic, răspuns vă așteptați? He, nu știu, o să vedem. E un început aici. Până acum, ce vi se spune? Oamenii sunt foarte receptivi. Chiar am stat de vorbă cu câțiva profesori, să zic așa, din oraș, care vor să se implice în partea asta de colectare selectivă și să facem un parteneriat în acest sens cu ei, să putem să le punem și noi la dispoziție pliantele respective pentru elevi, saci pentru colectare deșeurilor, tot așa pe culori. Încercăm să dezvoltăm partea asta, pentru că e, până la urmă, e și o responsabilitate pentru noi toți, pentru mediu. Chiar la noastră în birou aici am văzut acele mostre, da? Da. Ce faceți? De unde le aveți și cum veți proceda? Da, avem mostrele respective chiar de la o societate de aici din Făgăraș, cu care sper să colaborăm pe proiecte, cel puțin pe proiecte de partea asta de mediu. Avem pentru teste, am luat mai multe mostre, le-am băgat în efectiv să vedem cât rezistă și cât ce cantitate se poate colecta cu ele și automat să vedem dacă sunt și rentabile până la urmă, să nu producem niște cheltuieli care, da. Păi o să încercăm să dăm, după ce terminăm cu toate mostrele, cu toate testele, încercăm să dăm la cei interesați, am zis la început, pentru că o persoană interesată atunci o să ridice sacii de la noi și, bineînțeles, o să facem pe un proces verbal și o să avem o evidență pe fiecare persoană pe cantitate, ce cantitate de deșeuri. Cum le veți stinge? Pentru că dumneavoastră le plătiți. Tocmai de aia am făcut niște teste să vedem la cât s-ar ridica costurile privind sacii respectiv și cât am putea colecta. Și automat, dacă se colectează mai mult decât prețul sacului, atunci înseamnă că e rentabil și pentru societate și, bineînțeles, și pentru oamenii care vor să facă colectarea selectivă. Asta am depășit și acest subiect. Lumea și făgăroșenii se întreabă cum s-au gestionat banii acestei societăți până la sosirea dumneavoastră în 14 noiembrie, pentru că dumneavoastră până acum ne-a spus ce ați găsit, în condițiile în care Făgărașul a stat sub asediul șantierului apei, chiar așa îl pot numi, da? Străzile au fost desfundate, trotuare și așa mai departe, praf din belșug, poate peste normele, să zic așa, legale și de sănătate și alte norme posibile, pentru că nici nu mai știm cum să mai zicem prin ce am trecut. Cum s-au gestionat banii aceia? Nu pot să vă... Pentru că dumneavoastră ați venit să preluați și din urmă, dacă stau să mă gândesc bine, niște cifre pe care trebuie să le aduceți la o cotă să merite, nu? Da, acum pe mine, cum să zic, mă interesează problema, sincer vă zic, încasarea, pentru că sunt foarte mulți oameni care nu își plătesc la timp partea de salubritate. Iar referitor la ce ziceți dumneavoastră, cum am găsit societatea, vreau să vă precizez faptul că la ora actuală suntem sub un control al curții de conturi și așteptăm să vedem raportul lor, pentru că sunt cei care se pot pronunța pe partea asta, plus că va mai fi un audit financiar al societății, avem și obligații prin legea de organizare și în urma, cum să zic, raportului de audit al celor de la Curtea de Conturi și al celui care va face auditul financiar, atunci mă pot pronunța și eu despre cum s-au cheltuit sumele, nu vreau să mă pronunț. Decât când voi avea de la specialiști, exact. Veți avea cifrele finale. Exact. Acum, la capitolul încasări, vreau să vă adresez două întrebări.
Nu e o noutate pentru nimeni că sunt aruncate din plin gunoaie la întâmplare, da? Da. Deducția logică a oamenilor ar fi și a făgărășenilor care ne semnalează ar fi că acele persoane nu au contract, da? Punctul 1. Sau punctul sunt 2. Comode, nu neapărat că nu au contract. Da. Bun. Și punctul 2, asta îmi spuneți dumneavoastră după aceea, și punctul 2 că foarte multe persoane au restanțe la plata serviciului de salubritate. Da, la primul aspect vreau să precizez că lucrăm și acolo la un proiect, în sensul să avem niște, tot așa, niște, să dăm niște saci la cei interesați care depășesc cantitatea de gunoi pe care o au, în sensul că dacă un om are o pubelă de 120 de litri și produce mai mult gunoi, atunci vor putea oamenii respectivi să vină să-și cumpere sacii, care vor avea, bineînțeles, preț de cantitate, mă rog, echivalentul la o cantitate de deșeu municipal, să zic, și atunci o să-i ridicăm. În caz contrar, o să lăsăm, la un moment dat, o să se trezească cu gunoiul lângă poartă, pentru că nu ne mai permite. Din toate calculele pe care le-am făcut și acum suntem sub o inventariere a gunoiului, să zic așa, am început să ducem mașinile să le cântărim, să vedem efectiv cât gunoi se colectează din oraș și după primele aspecte care, într-adevăr, încă nu sunt dovedite, se pare că noi colectăm o cantitate mult mai mare decât facturăm. Și automat diferența respectivă vine de undeva, probabil de la cei care nu au contracte, probabil de la mai mult gunoi pe care îl produc oamenii față de cantitatea minimă asumată prin contractul respectiv. De ce v-am spus acest lucru la punctul 1? Pentru că noi, Televiziunea Nova, plus încă două instituții, este vorba de Fisc și de Agenția CEC, care au intrări în spate acolo. După sărbători am găsit saci de gunoi aruncați pe trepte, ori la noi, ori la dânsii, ori acolo în spate, gunoaie. Da, din păcate trebuie să avem și noi o colaborare mult mai bună cu poliția locală, cu cei de la primărie, în sensul că probabil vor fi montate niște camere de supraveghere prin oraș, să identificăm pe acei oameni care efectiv aruncă fără să blochează chiar și eurocontainerele, chiar și coșurile stradale. Am observat că sunt pline coșurile stradale de pungi legate. Asta e clar că provin de undeva dintr-o gospodărie, să zic așa, dintr-o casă. Am văzut și la intrare în oraș, sunt probleme, tot timpul ne trezim acolo cu deșeuri care teoretic n-ar trebui să fie acolo. Poate chiar în zona Oltului, la pod? Categoric, în zona Oltului, am văzut acum exact lângă Protopopiat, nu știu cum îi spune exact la strada respectivă, am văzut că aruncă de acolo. De Constanța, aproape. Exact. Sunt zone, într-adevăr, unde se aruncă fără să avem un simț civic mai dezvoltat, să zic așa. Bun. Pe final de interviu vreau să vă întreb ce aveți de gând în continuare în ceea ce privește colectivul cu care lucrați. Veți rămâne cu toți angajații? Veți reorganiza pe compartimente? Ce vă gândiți? Păi, pentru da, toate aspectele pe care da, deocamdată așteptăm să vedem raportul de la Curtea de Conturi, să așteptăm să vedem auditul. În viitorul apropiat e clar mărirea veniturilor acestei societăți și automat pe acest lucru trebuie să ne axăm. Uitându-vă pe acte, vi s-au părut salariile mari? Eu zic că sunt salarii bune, să zic așa, pentru cei care lucrează aici, trebuie să-și facă fiecare treaba, adică fiecare trebuie să știe ce are de făcut și încercăm să organizăm puțin partea de asta de activitate Sunteți internă. Sunteți mulțumit de Consiliul de Administrație, cum ia deciziile, de colaborarea pe care o aveți? Nu știu cum se vede din exterior, să zic așa, dar într-adevăr și Consiliul de Administrație, până la urmă, este, pe lângă faptul că este bine intenționat, eu zic că sunt și niște oameni profesioniști și nu sunt niște oameni care să ridice mâna acolo la vot. Ei chiar încearcă să ajute și să, până la urmă, să coordonăm această activitate și să dezvoltăm activitatea societății. Pe ce perioadă aveți mandatul? Păi,
Mandatul este al celor din Consiliul de Administrație este până la 1 februarie, iar al meu, la fel, până atunci. Mai puțin de câteva zile, aproape 3 luni a fost contractul de mandat interimar, să zic așa. Și acum să vedem, așteptăm să vedem mai departe ce se întâmplă cu... Am înțeles că e, tot așa se va face recrutare prin firmă specializată de resurse umane. Nu știu, se va prelungi mandatul prin Consiliul Local, deocamdată nu știu, nici nu m-a lăsat nici vremea, nu m-a lăsat nici activitatea ca să mă pot gândi la așa ceva. Acum am încercat să-mi dau toată silința pentru bunul mers al societății. Succes și până la 1 februarie și mai ales curaj la lupta cu zăpada. Mulțumesc frumos, acum... Ce să zic, nu o așteptăm neapărat, dar sper să fim mai bine pregătiți ca data trecută.